Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicată, întrucât luna aprilie se anunță a fi una foarte intensă. Vă mulțumesc tuturor pentru sprijin și suport, pentru că v-ați abonat, iar celor care sunteți noi, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că mesajele de aici vă ajută și rezonați cu ele, vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like pentru a vedea și în viitor când postez și alte clipuri. Pe 2 aprilie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, va retrograda în semnul cardinal de foc al Berbecului, pentru voi în casa a 10-a. Această casă are legătură cu profesia, cariera, cu autoritatea din viața voastră, fie că voi sunteți autoritate în viața cuiva, fie cu o autoritate din viața voastră sau cu autoritățile la nivel general, cu numele, renumele, cu prestigiu, cu faima, cu scena publică, pentru că este locul cel mai vizibil din harta natală. Mercur, într-o perioadă de retrogradare, practic, face, metaforic vorbind, un pas înapoi pentru a reevalua gândurile pe care le-ați avut în ultima lună în ceea ce privește proiectele pe care ați dorit să le porniți sau ce idee ați avut voi aici în legătură cu profesia voastră. Aici se regăsesc în acest moment prezent nodul nord, în tranzit în Berbec, dar și Chiron în Berbec, eternul rănit. Acest tranzit poate fi comparat cu buturuga din drum care răstoarnă carul mare. Voi sunteți carul mare și în drumul vostru este un impediment. Care este acela? Întrucât Chiron vă arată un tipar repetitiv pe care poate îl aveți aici. Sau ce obstacole aveți aici, ce vă doare cel mai tare și vă ține din a progresa. În această perioadă puteți reevalua, puteți să vă luați timp de gândire, puteți să traversați așa, să treceți în revistă mai degrabă energia din ultima lună, energia din trecutul vostru, gândurile pe care le-ați avut pentru a putea să aduceți în lumină blocajele și pentru a le putea depăși. Pe 5 aprilie, Venus, zeița frumuseții, planeta care ne vorbește despre banii lichizi, despre stimă de sine, despre artă și frumos, intră și aici în Berbec, în casa voastră a 10-a. Venus vine cu energie magnetică, cu posibilitatea de a atrage lucruri bune în viețile noastre, mai ales când vine vorba despre finanțe, despre carismă, despre a avea un cuvânt de spus. Poate unii dintre voi ați vrut să vă retrageți din câmpul muncii, să demisionați, să vă schimbați cariera sau să vă pensionați. Venus acum vă spune, stai puțin că lucrurile, uite, pot fi bune, ți se poate oferi o mărire de salariu sau ți se pot recunoaște niște merite, poate fi o diplomă, poate fi o recompensă, poate fi un bonus pe care îl poți primi acum pentru ca tu să fii bine și să fii mulțumit. Pentru alții dintre voi poate fi gândul la cineva de la locul vostru de muncă, o iubire de demult apusă sau o iubire rămasă în sufletul vostru, dar de care să știți doar voi. Pasiune pentru ceea ce faceți. Poate unii dintre voi v-ați simțit letargici și nemotivați în ultima perioadă, iar acum Mercur în retrogradare, dar și Venus aici în Berbec vă arată de ce. Și veți avea mai mult chef să faceți lucrurile, pentru că veți vedea cum, mai ales în relația cu autoritățile, veți avea mai mult elan și mai multe șanse de reușită. Venus, fiind o energie benefică, vă deschide niște uși pe care înainte poate v-ați chinuit să le deschideți sau acum trebuie să vă gândiți cu exactitate ce vă doriți cu adevărat să faceți, pentru că sunt șanse foarte mari de reușită. Pe 8 aprilie, tot aici în casa a 10-a, în Berbec, are loc eclipsa de soare, aceea vestită despre care vuiește tot internetul. Această eclipsă vine cu promovare, vine cu recunoaștere, vine cu lansarea unor proiecte, vine cu o performanță covârșitoare pentru voi, vine cu un boost, vine cu creștere la nivel profesional, vine cu succes în afacere, dacă despre asta este vorba. Sau cu gânduri. Mă gândesc acum cum să fac să-mi cresc afacerea, cum să fac să reușesc, care este menirea mea, chemarea mea aici pe pământ. Pentru unii dintre voi, să știți că poate fi vorba și despre divorț, pentru că am divorțat de cineva și mă îndrept acum către altcineva, dar de care sunt îndrăgostit și în sfârșit acum am curajul acesta să fac lucrurile astea pentru că mă susține eclipsa. Eclipsa aceasta vine cu autoritate și vine cu energie dramatică, cu schimbări pe care poate unii dintre voi vreți să le faceți, alții dintre voi nu, dar fiind o lună nouă, vine cu energie, vine cu un început, cu un ciclu nou.
Poate vă schimbați cariera, profesia, locul de muncă și acesta va fi un lucru foarte bun și benefic pentru voi. Pe 19 aprilie, Soarele se mută în Taur în casa 11, în casa care ne vorbește despre grupuri sociale, despre prietenii, despre anturaj, planuri de viitor, idealuri înalte, visurile voastre sau diplomele, recunoașterea. De ce anume vă puteți folosi acum în cariera voastră care să vă ajute să vă schimbați statutul social, să aplicați pentru o nouă poziție la locul de muncă sau finalizați poate niște studii care acum vă aduc titulatura pe care bine o meritați, pe care ați câștigat-o prin munca voastră proprie? Pentru alții dintre voi, este ca și când vă faceți niște calcule pentru viitor și spuneți, ok, de atât am nevoie pentru a mă putea susține în viitor. Iar pentru alții dintre voi va fi acea senzație că vă puteți baza pe anumiți oameni, că lucrurile stau bine fix așa cum sunt și că lucrurile pot merge exact așa cum sunt până la capăt. Însă, la fix 2 zile după, pe 21 aprilie, vom avea parte de marea conjuncție dintre Uranus și Jupiter aici în casa 11. O conjuncție care se perfectează odată la 14 ani, dar în Taur nu o vom mai resimți și nu o vom mai trăi, nu o vom mai experimenta în această viață. Uranus este schimbarea, inovația, surpriza, șocul, ceva neașteptat. Iar Jupiter este înțelepciunea. Jupiter ne vorbește despre chestiuni legale, despre chestiuni internaționale, alte civilizații, despre a explora, despre credință și spiritualitate. Sunt oare lângă oamenii potriviți? Pentru că de foarte multă vreme n-am făcut nicio schimbare. Dacă până acum am crezut că totul este bine și este roz în viața noastră, dintr-o dată s-ar putea să simțim nevoia să ne schimbăm mediul de afaceri, să ne schimbăm prietenii sau să ne lărgim grupul de prieteni, să cunoaștem oameni noi, pentru că vrem să evoluăm. Avem nevoie de mai multe cunoștințe sau avem nevoie de mai multă cunoaștere și această conjuncție practic este cea care deschide drumul către abundență. Ce faci tu? Către ce te îndrepți tu? Mai ales în contextul în care și Marte și Saturn în această lună vor deschide un nou ciclu de viață în Pești, unde ne spun în Casa Credințelor pentru voi că este timpul să fii foarte atent în ce investești energia ta și credința ta, pentru că vei culege foarte multe roade, dar va trebui să depui și foarte mult efort. În acest context s-ar putea pentru unii dintre voi să fie o trezire spirituală, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o chestiune foarte strânsă legată de străinătate sau de faptul că, uite, am crezut până acum ceva și de fapt m-am înșelat. Și acesta să fie un moment în care să fiți sinceri cu voi înșivă și să schimbați la 180 de grade direcția în această viață, fără niciun fel de regret și cu încredere în voi înșivă. Pe 24 aprilie se petrece luna plină în Scorpion, în casa voastră a 5-a. Scorpionul este semnul renașterii, al morții, al transformării, semnul profund al intimității, al sexualității. Casa 5 are legătură cu copii, cu copilul interior, cu creativitatea, cu pasiunea, cu iubirea, cu a mă îndrăgosti și cu riscul. Și această lună plină vine cu o finalitate. Vreau să schimb ceva la mine. Poate să nu mă mai îndrăgostesc atât de repede și de fatalist și de pătimaș și apoi să-mi dau seama că am greșit, că am avut încredere în cine îmi trebuia sau că mi-am pus toate speranțele în cineva anume, crezând că acel om este de cuvânt și că îmi poate oferi siguranță și materială și confort, sau poate fi acea idee de vindecare la nivel de iubire, vindecare la nivel de copil interior, ce anume fac de fiecare dată, ce lucruri se petrec în viața mea care mă aduc în același punct, pentru că este o chestie repetitivă pe care acum o pot înțelege și o pot încheia. Unde trebuie să spun eu ce gândesc, unde trebuie să-mi identific eu propria mea persoană, identitate, să-mi câștig independența, să-mi recapăt autonomia. Poate aduce o încheiere la nivel de relație de iubire cu cineva, poate fi momentul în care luați o hotărâre să inițiați în sfârșit ceva nou pe cont propriu, să vă puneți în practică aptitudinile, să porniți noi proiecte. Poate fi vorba despre planuri de călătorie, poate fi ceva legat de copiii voștri, puteți avea un copil dacă până acum nu se putea întâmpla acest lucru, sau poate fi trecerea la o altă etapă alături de cineva drag vouă care să implice căsătorie.
Pe 25 aprilie, Mercur iese din perioada de retrogradare și spune: bun, acum ai înțeles ce te blochează, este timpul să pornești la drum. Asta este ceea ce trebuia să știi sau asta este ceea ce ai de făcut, ești sigur de planurile tale, hai, aplică-le pentru că pierzi șansa. Și Marte intră aici pe 30 aprilie, tot în semnul Berbecului și spune: curaj, ce al tău e pus deoparte, este acum ori niciodată. Acționează și nu vei regreta. Fii cine ești tu, nu copia pe nimeni, pentru că munca ta va da roade. Acționează și schimbă-ți viața dacă ceea ce se petrece acum în ea nu îți place și nu-ți face bine. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată, plină de realizări și să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Pentru Rac, luna aprilie. Aventură, casa 5-a. Se încheie ceva la nivel de aventură, se încheie ceva la nivel de vreau să trăiesc doar clipa, nu vreau să-mi iau niciun fel de angajament, sau se încheie o relație în sensul că mă întâlneam cu cineva din când în când și relația de acum înainte devine foarte serioasă până la nivel de căsătorie. Pentru alții dintre voi este timp cu copiii voștri sau este o aventură în interiorul vostru, în sufletul vostru, de unde va trebui să scoateți la suprafață rănile și să o vindecați. Ia uite, iubire și parteneriate, numărul 26. Se încheie ceva în legătură cu relația voastră de iubire pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi cumva este ca și când s-ar reînnoi niște jurăminte sau vă convingeți pe cine iubiți, dacă iubiți și dacă sunteți lângă oamenii pe care îi iubiți. Și disciplina financiară care vă este oferită fără dar și poate de conjuncția dintre Jupiter și Uranus, care spune că trebuie să învăț să fiu mai cumpătat pentru a-mi asigura viitorul, pentru a nu face risipă acum. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre casa a 4-a, casa a 8-a, despre casa mea, spațiul locativ, cu cine locuiesc aici, bani pentru copii, trebuie să fim atenți la cheltuielile noastre, dar și banii partenerului, resursele împărtășite, cu ce contribui tu, cu ce contribui eu. Este o discuție din aceasta la nivel de cuplu sau voi sunteți cumva atenți la planul de viitor care are legătură cu finanțele voastre pentru copiii voștri sau pentru a vă putea asigura voi o stare de confort la nivel material. Oferă iubire. Cineva ți oferă iubire în această lună, cineva se convinge că te iubește sau poate tu în această lună trebuie să treci în revistă ceea ce simți pentru cineva anume pentru a putea să-ți dai seama dacă este omul potrivit pentru tine sau nu. Cineva aici este o conexiune de tip suflet-pereche care trece dincolo de acest spațiu și de acest timp, care poate ieși la suprafață, mai ales întrucât pe perioadele de Mercur retrograd reapar din trecut foști oameni cu care noi am avut ceva de împărțit și de experimentat în această viață. Afirmații pentru acceptare. Unii dintre voi s-ar putea să vă cere scuze sau cineva să-și ofere scuzele acum, voi partenerului sau cineva să vină să vă ceară scuze vouă și să vă ofere iubire. Iubire și scuze. Iar aici avem un ochi râde și unul plânge, lacrimi de bucurie și de tristețe. Pe de o parte vă bucurați pentru un nou capitol din viața voastră și pe de altă parte parcă vă pare rău că încheiați un alt capitol din viața voastră. Aici este o părere de rău a cuiva, a voastră sau a oamenilor cu care ați interacționat, care nu v-au uitat sau voi nu ați uitat pe cineva. Și aici avem să ne vindecăm corpul și sufletul. Aici este cineva care vă poartă încă în suflet, nu v-a uitat, nu s-a mișcat nimic de acolo, sunteți în sufletul acestei persoane sau poate voi purtați în suflet pe cineva și în această lună vă veți convinge dacă merită sau nu această persoană. Să vedem, în zona relațiilor avem eremitul, introspecție, înțelepciune, în zona planului material, asul de cupe și în zona planului emoțional, faetonul, ia uite, arhetipul vostru. La nivel de relație, eremitul aici spune merg după stea, am o senzație că nu sunt în locul potrivit alături de omul potrivit pentru unii dintre voi. Pentru cei care sunteți singuri, vă căutați drumul și îl veți găsi. Vedeți, este
un prim pas acesta de a vă vindeca corpul și spiritul, de a vă înțelege pe voi și cu luna plină din Vărsător, dar și cu eclipsa și cu toate tranzitele din această lună, să înțelegeți ce iubiți, ce vă place și să vă acceptați așa cum sunteți, pentru că veți găsi perechea potrivită. Aceasta este predispoziția, evident că intenția din spate trebuie să fie a voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este introspecție, este și îndoială, este și căutarea unui răspuns către ce mă îndrept. Are această relație o șansă? Mai merge, mai funcționează sau sunt lângă omul potrivit? Oare am făcut alegerea potrivită? Voi sau partenerii voștri? Pe de altă parte, aici este o lună în care analizați, faceți planuri împreună pentru voi, pentru copiii voștri, faceți planuri financiare, vreți să investiți, vreți să câștigați, vreți să vă asigurați un viitor. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici puteți vorbi cu persoanele de care v-ați separat la distanță. Aici este nevoie de iertare, este nevoie de acceptare și de eliberare. Și apoi veți vedea dacă mai aveți un drum împreună, persoanele respective se întorc la voi. În acest moment, energia arată că persoanele de care voi v-ați despărțit sunt într-o aventură în sensul frumos, își fac viața, caută să se dezvolte, sunt interesate de planul material, muncesc, lucrează, vor să facă chestii și uite, se aude un motor, dar în egală măsură se gândesc la voi. Nu este totul pentru unii dintre voi pierdut, însă nici acțiune neapărat în această direcție de împăcare nu se întrevede prea curând. 8 de cupe, pentru cei care sunteți singuri, veți reuși, unii dintre voi, sau aceasta este predispoziția, să reușiți să ieșiți din această perioadă de singurătate, dar prin stimă și respect de sine. Oferă dragoste și dragoste vei primi. Uite ce a căzut de aici în pachet. Le iau pe toate în zona aceasta și apoi vedem în zona planului material. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vă gândiți dacă să plecați sau nu, dacă mai are un sens sau nu, sau să plecați împreună la un drum, să investiți în lucrurile pe care vi le doriți voi. Unii dintre voi vreți să faceți o schimbare de casă, de loc, să vă mutați din țară și aceste lucruri se pot face. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, energia vă spune să lăsați deoparte gândul la cineva care nu a fost capabil să vă ofere iubire, ci s-a iubit mai mult pe sine. Aici mai avem 7 de bâte, 2 de monede și luna. Este o lună de introspecție, cumva această lună vă activează niște amintiri sau vă activează vouă acolo energetic niște lucruri, niște emoții, niște cori sensibile prin care să vă întrebați ce faceți cu viața voastră și să acționați. Este un punct decisiv. Este un moment zero prin care să vă eliberați de prejudecată, să vă eliberați de singurătate și să începeți să vă trăiți viața în iubire și în armonie. Pentru cei care sunteți singuri, aveți o frică care vă blochează din a cunoaște pe cineva. Cumva când cineva se apropie de voi, vă este teamă. Teamă de conflict, teamă de dependențe, teamă ca cineva să nu vă abandoneze. Este ca și când ce frumos este să fie adevărat. Încercați să identificați acest tipar și apoi să vedeți că puteți avea parte de o relație stabilă cu cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici există luptă, aici există ceartă pentru unii dintre voi și vă întrebați dacă să mai rămâneți aici sau nu. Pentru că nu aveți somn noaptea, este o energie pe care unii dintre voi o aveți foarte prezentă în câmpul vostru auric și vă întrebați dacă să mai continuați cu această relație sau nu. Să faceți un pas înainte sau nu, să cereți persoana asta în căsătorie sau nu, să mai rămâneți alături de această persoană sau nu. Pentru că pentru unii dintre voi aici există altcineva. Există cineva cu care voi vă potriviți mai bine. Iar pentru alții dintre voi este acel moment în care să lăsați deoparte fricile și să faceți o schimbare pe care ați tot calculat-o și în sfârșit se aliniază pentru voi contextul potrivit să faceți ceea ce vă doriți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, șanse sunt de 50-50% pentru unii să vă împăcați. Dar atenție că este mândrie aici și prejudecată, este o revenire potențială, dar de scurtă durată, pentru că aici oamenii la care vă gândiți voi nu s-au vindecat pe deplin încă. Ați intra în același loc, în același ritm și lucrurile n-ar avea neapărat o energie bună, un final fericit.
conflict, ceva ce se prăbușește, diferențe și incompatibilitate. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți, cumva atrageți în viața voastră persoanele nepotrivite de teamă, de abandon și cumva spuneți oricum nimic nu durează, oricum oamenii sunt cum sunt, adică aveți o prejudecată, încercați să eliminați aceste lucruri și să aveți încredere pe deplin în faptul că meritați să fiți iubiți și că puteți să iubiți, să dați iubire. În primul rând vouă și apoi veți vedea că și voi veți primi iubire. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, ieșiți dintr-un conflict și reușiți în sfârșit să intrați în această perioadă de armonie, să vă țineți de un plan, să vă găsiți direcția ca și cuplu, vă puteți reveni, puteți să vă împăcați, puteți să vă stabilizați familia, iar pentru alții dintre voi, așa cum am anticipat, așa cum am intuit, este un punct de cotitură în care vă veți gândi, are un sens, nu are un sens, să mai continuăm. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, după cum spuneam, și pentru voi există o incompatibilitate aici, cineva s-a iubit mai mult pe sine. Abandonul. Cineva a plecat, cineva este rece sau m-a lăsat pe din afară. Cumva aici simt doi oameni, unul care este nemulțumit și caută în exterior, iar celălalt care este nemulțumit și se închide în sine. Nu spun că este și valabil, asta este ceea ce simt. Pentru cei singuri, acest sentiment de abandon, o minune nu durează decât 3 zile, vă încurcă. Este buturuga mică din fața voastră. Ocoliți sau faceți un pas peste, înțelegeți niște lucruri despre voi, cunoașteți-vă și eliberați-vă de frici, pentru că puteți avea parte de cineva în viața voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, s-ar putea pentru unii lucrurile să nu mai funcționeze, dar să vă fie teamă să ieșiți din această relație, pentru că aveți acest sentiment de abandon. Este ca și când nu pot, nu mai vreau, nu mai sunt fericit, dar nu pot. Există un nu pot aici și vă retrageți în gândul vostru, visați cu ochii deschiși la orice alt lucru care nu are legătură cu cuplul vostru, cu armonia de aici, iar pentru alții dintre voi este acel moment în care în sfârșit faceți echipă cu partenerul vostru de viață și luați niște hotărâri importante care vizează viitorul vostru. O a doua șansă, împăcare, să ne mai dăm o șansă și oportunități. Cei care sunteți singuri, aveți oportunitatea să întâlniți pe cineva. Scurt. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, în funcție de situația pe care o traversați acum, puteți să faceți echipă cu partenerul de viață și să depășiți orice obstacol ați putea avea voi acum acolo, cu amendamentul, cu clauza, să spunem, cu paranteza, că dacă sunteți iertați, să vă țineți de cuvânt sau dacă iertați, să se țină de cuvânt. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există un potențial de reconectare, însă vedeți, după cum spuneam, cineva trebuie să se țină de cuvânt, cineva trebuie să învețe să iubească, pentru că n-ați prea avut parte de iubire neapărat, adică cine a plecat nu s-a prea uitat înapoi. De asemenea, aici mai sunt dubii. Mai rămânem în această relație sau nu? Ce ne mai spun cărțile aici? Bucurie neașteptată. Găsim o soluție. Se găsește o soluție. Puteți cunoaște pe cineva nou în viața voastră. Vă puteți reconecta cu cineva din trecutul vostru, care a fost marea voastră iubire, marea voastră pasiune. Sau puteți în sfârșit să vă iertați reciproc, lucrurile să meargă bine, să fie un punct de cotitură, să nici nu vă mai așteptați, să vă împăcați unii dintre voi. O bucurie neașteptată. Și niște bani, stimă de sine, Venus, când intră acolo în berbec, vă aduce carismă, vă aduce energie pură, forță, să schimbați niște lucruri importante aici pentru voi în zona relațiilor. Cineva vă vede cu alți ochi în această lună. Să vă folosiți intuiția și să căutați semne, veți simți ceea ce aveți de făcut în această lună. Este o energie foarte bună. Aici, în zona materială, asul de cupe vine cu diplome, cu recunoaștere, cu faimă, cu prestigiu, cu vânzări, cu un nivel de afacere foarte bun, cu o nouă afacere, vine cu recunoaștere, vine poate cu pensie pentru unii dintre voi.
2 de spade. Încercați să eliminați frica. Acest 2 de spade este Mercur în perioada de retrogradare care face conjuncție din nou cu Chiron și cu nodul nord și spune ești sigur, trebuie să fii sigur de ceea ce îți dorești. Lasă fricile, pentru că dacă nu încerci, nu știi dacă vei reuși sau nu. Împărăteasa, Venus în casa 10 în berbec. Tu poți, tu meriți. De ce? Ți-e teamă. Bani care vin către voi aici, niște bani care vă sunt datorați, mărire, bonusuri. Pentru alții dintre voi este o iubire de la locul de muncă cu care vă puteți reconecta. Regina de spade, cineva care a tăiat comunicarea cu voi sau voi cu această persoană, dar este cineva la care voi visați sau cineva care visează la voi. O iubire la locul de muncă va marca vouă aici cumva puternic existența. Poate da, poate nu. Sau mi-am dorit să fac ceva în această viață și nu am avut parte de acele lucruri. Acum puteți avea. Este o chestiune legală care se poate clarifica aici. Pentru unii dintre voi este un divorț pe care îl puteți acum înainta și lucrurile vor ieși bine. Și nebunul, un nou început. Energie nouă în zona planului material, indiferent de ce vă doriți voi aici să faceți. Niște acte pe care reușiți să le semnați. Sunt vânzări bune, vă cresc vânzările unora dintre voi, vă găsiți de lucru dacă nu aveți deloc. Înțelepciune și perfecțiune. Ori vă reconectați cu cineva din trecutul vostru, unde v-a rămas vouă acolo gândul, sufletul și inima, ori aveți parte de o mare realizare la nivel financiar. Uite, diverse oferte. Ți se va oferi o nouă poziție, îți găsești un serviciu mai bun, primești un bonus, ești recunoscut, ești promovat. La nivel de plan emoțional, aici avem faetonul progres. Vreau să schimb, vreau să mă schimb. Simt emoția în călcâie, știți? Simt că îmi vine să țopăi de bucurie. Vreau să fac niște lucruri, vreau să mă vindec, vreau să rezolv problemele astea de sănătate. Trebuie să merg să mă vindec. Ce avem aici? Judecata. Vreau să mă împac cu cineva, vreau să aflu niște vești despre cineva, nu mai pot. Vreau neapărat să știu niște lucruri și le puteți afla. Pentru alții dintre voi trebuie să reveniți la un control medical. Cavalerul de bâte va fi o forță din asta super puternică care vă îndeamnă în această lună să faceți niște lucruri pe care trebuie să le faceți, pe care ați tot evitat să le faceți. Este vorba despre curaj, determinare. Mercur, când iese poate din perioada de retrogradare, vă spune da, hai, și aici este și Marte, hai la drum, trebuie să faci chestia asta pentru că nu mai poți fără. 3 de bâte. Trebuie să acționezi acum pentru că vei fi foarte bine primit, vei fi auzit. Pentru alții dintre voi mergi la doctor pentru că așa te vei vindeca, așa vei reuși să rezolvi. 2 de spade. Chiar dacă vă este teamă, vedeți, este o teamă, un pas înainte, 3 înapoi, este o teamă, fără frică înainte. Dacă nu încercăm, nu știm dacă funcționează. Și moartea, transformarea, luna plină din Scorpion, va duce o încheiere, va duce o concluzie, va duce ceva extraordinar de bun în această lună. La nivel de casa 5-a, iubirea vieții voastre, sau dacă sunt aici în discuție copiii, veți reuși, totul se rezolvă. Și dacă doriți să divorțați, veți reuși să faceți acea chestie să funcționeze, cu tutela, cu domiciliul copiilor, vor sta și aici și colo, vă veți descurca. Pentru alții dintre voi puteți să o luați de la început. Pentru alții dintre voi este o vindecare, o regenerare, o amintire care vă apare acum. Gândul la cineva din trecutul vostru sau, în funcție de evenimentele din trecutul vostru, veți lua acum niște decizii noi care vă urcă cumva pe culmea succesului. Trecutul se întoarce sau voi trebuie să reevaluați ultima perioadă din viața voastră pentru a putea ști ce să schimbați. Cu bune și cu rele, să acceptați ceea ce s-a întâmplat în viața voastră pentru că sunteți, uite, în acest moment de răscruce. Urc sau cobor? Ce am de făcut aici? Există șanse să urcați. Trebuie doar să fiți conștienți de acele lucruri, de cât de capabili sunteți. Tendința voastră este să urcați doar până aici. Și aici avem protecție, aveți protecție. Să faceți niște lucruri, vi se arată adevărul, vi se arată calea, vi se arată că puteți reuși, trebuie doar să acționați. Talismanele.
Trăiește în momentul prezent. Uite, judecata. Cineva poate reveni în prezentul vostru sau voi luați o hotărâre în funcție de evenimente din trecut. Atenție, pentru unii dintre voi sunt fluturi în stomac, acel sentiment de îndrăgostire sau poate vă vine greu să faceți ceva, dar sub intenția corectă, sub motivația corectă veți reuși. Pentru alții dintre voi, atenție la stomac, atenție la ficat gras. Nu te da bătut sau mai încearcă o dată. Vești bune. Ți se răspunde, reușești acolo cu autoritatea, cu autoritățile, cu actele, cu avizele, autorizațiile, reușești. Gândul la cineva dintr-o perioadă foarte frumoasă din viața voastră, uite, nu vă dă pace. A rămas acolo un blocaj, au rămas lucruri neterminate, pentru alții dintre voi este un început. Aveți aici o traumă, o chestie dramatică care poate s-a întâmplat, dar și ceva de suflet. Sunteți în siguranță sau unii dintre voi ați acționat până acum pășind timid pentru siguranța voastră, însă drumul vostru este altul sau este mai departe decât știți voi că puteți merge. Aveți cale liberă, unicornul, vești bune care vin către voi. Sunteți prezenți în mintea cuiva sau persoanele la care vă gândiți voi gândesc și ele același lucru. Anul ăsta, în anul dragonului, dacă acționați prudent, reușiți. Aceasta este marea voastră realizare. Aici avem îndrăgostiți, o alegere majoră. Uite, trebuie să iau o decizie, trebuie să schimb ceva la nivel de relație de iubire pentru a putea trăi în continuare. Un elefant, puterea de a schimba lucrurile este aici. Lucrurile se schimbă pentru voi. Este un ursuleț. Puterea de a mă maturiza, puterea de a spune ceea ce simt, ceea ce gândesc și față de cine. O situație care se liniștește și se înfrumusețează. Aici avem semnul racului pe voi și inițialele T, G, H și A. Pălăria, iepurele din pălărie, o surpriză neașteptată. Un magician, o persoană foarte deșteaptă aici, abia așteaptă să vorbească cu voi. Pentru alții dintre voi este gata cumva sau gata, abia așteptam să te țin în brațe, de-abia așteaptă să vă țină în brațe, cineva să vă îmbrățișeze. Ăsta este drumul. Ăsta este drumul. Trebuie să începi. O bucurie foarte mare, poate fi un berbec aici, o pisică, cineva care arată ca o felină, merge așa legănat sau are ochii foarte frumoși, ochii cum are pisica, verzi, albaștri, abia așteaptă să vă îmbrățișeze sau la acolo v-a rămas vouă gândul, faceți ceva pentru că altfel veți căra după voi acea idee, acea trăire până nu veți rezolva. Pentru alții dintre voi această surpriză va fi de proporții foarte mari. Este o predispoziție, cumva și voi trebuie să acționați în aceste direcții. O întâlnire de gradul 0, fie sunt trenuri pe aproape, fie ceva concret, dar aud sunet de tren, căldură mare, ceva ce are legătură cu o zonă mediteraneană, pe la ocean, poate plecați într-o călătorie, puteți pleca într-o călătorie, sau poate atunci s-a rupt totul și acum puteți reveni asupra unor decizii care au legătură cu străinătatea, care au legătură cu chestiuni juridice. Pentru alții dintre voi se pune aici problema realmente pentru divorț. Să nu acționați fără să luați în calcul toate micile detalii și ne vedem la ora. Unii dintre voi puteți ieși în oraș cu cineva vă dă întâlnire sau puteți discuta să vă întâlniți. Nu este neapărat doar despre o relație de iubire, ci poate fi întâlnirea, audiența pe care o doreați, contractul pe care doriți să-l semnați, care vă asigură viitorul și așa mai departe. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată, să fiți iubiți și împliniți, să fiți bine și să ne reauzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!